Din episodul anterior în Cronicile Evermore. Eu sunt Cameron. Eu sunt Bella. Eu o să plec acum. Nu mă surprinde că mătușa Bridget ți-a lăsat casa. Mi-e teamă că noua familie va avea aceeași soartă ca Bridget. Crimă teribilă. Credeam că a murit din cauze naturale. Mătușă Bridget? Nu o să fii niciodată una dintre noi. Ce se întâmplă? Cine sunt? Întemeitoarele, spun că ești tu, Tara. Tu ești cea care are vechile puteri. I left my friends for my new life. How will I know it's gonna be alright? I gotta take control and write my destiny. The future's still untold. Nobody else can see if this will be forevermore. Cronicile Evermore, episodul 1. Normal. Ce e normal? Sigur, era un loc ciudat, nemarcat pe nicio hartă și în care vei fi mereu, mereu un străin dacă n-ai fost născut aici. Dar acum mi se pare normal. Mai puțin un lucru. E timpul să încep pregătirea. Mătușă Bridget, ți-ai săturat familiei mele. De ce dispare? Păi, orice profeție dispare după ce s-a împlinit. Păi, ne trebuie doar firul de aur. Ni-l va aduce păianjenul. Ți-am spus, nu vreau să-l ful de la Cameron. Ce-ți fac degetele? S-au mai aprins cumva? E verina supremă din tine care încearcă să iasă. Puterea de a crea viitorul e o putere imensă. O să fie tot mai rău. Te rog, mătușă Bridget, eu vreau doar să fiu normală. Nu poți schimba ceea ce ești, Tara. E timpul. Bună dimineața, Sebastian. Nu putem fi împreună, ai uitat? Ai ales cercul, nu pe mine. E prea târziu, mai bine pleacă. Am venit la reuniunea cercului. Oh, Sunt aleasă prin soartă. Nu mă pot împotrivi. Mă doare la fel de mult ca pe tine. atunci asta e? Cât timp fac parte din cerc? Da. Păi, dacă îl vei lăsa, caută-mă. Deci stai să înțeleg. Fata nu mai există, dar băiatul încă și amintea de ea. Exact, pentru că fata îl impresionase. Nu cred că e credibil. Ai vrut să afli părerea mea? Nu știi cum e asta? Când oamenii îți cer părerea, de fapt vor să le spui că e foarte bine și că sunt uimitori. La o parte, aș avea nevoie de masă. Cam, vreau să-mi spui părerea ta despre ceva și fii sincer, nu mă supăr. Am țesut-o singură. Vin imediat. Oh, Bella, e foarte frumos. Ești uimitoare. Urați bun venit noi membre, Sorșa 2. Mulțumesc. Sunt onorată să fiu una dintre puținele alese care pot broda pe măreața tapiserie. Când începem să țesem? Niciodată. Nu avem firul de aur și am pierdut tapiseria din cauza străinilor. Asta e ultima întâlnire. V-am adunat aici să vă anunț că cercul nu va mai exista. Dar eu abia am intrat.
Bună, Flynn, dragă! Am ceva pentru tine. Acum, asta e între mine și tine. Pentru că e mai bine pentru Cameron să nu știe nimic despre asta. Bine? Flynn? Vino aici! Te-am prins! Esmeralda? M-am pregătit ani de zile. Ce-mi rămâne de făcut? Du-te și fă un pulover. Ce-i? Ai venit să mă conduci, nu? Sebastian! Cercul nu mai există. Firul de aur? Noi doi putem fi... Fericiți! Cercul există iar. Asta mai lipsea. Serios? Cum poate turul unui sat atât de mic să fie atât de lung? Cei mai bun vine abia acum. Trebuie să-i mulțumesc buhei sacre. Asta faci când primești ceva, iar eu te am pe tine. Ca de obicei, simpatic, dar ciudat. Buha a sosit odată cu everinele întemeiatoare, ca să știi. Ce aiurea! De unde să încep? Să zicem cu ce-i o buhă. Nu o buhă, ci buha. Ea veghează asupra tuturor. Va veghea și asupra ta. Puteai să-mi spui că e o bufniță? Mi-e frică de păsări. Nu e o bufniță, este o buhă. În lumea mea, aia e o bufniță. Iar lumea mea e lumea tuturor. Vorbește încet. Buhele se sperie ușor. N-ar fi de dorit să-și ia zborul. O, tapiserie! Mare tapiserie! Spune-ne ce ne rezervă viitorul acum că Everina Supremă e cu noi! Ziua de mâine, vorbele spuse, ca o vulcare în drum acum și ca una care taie fir. Ce a spus? Că Everina Supremă îi va da puterile alteia. Acum, trebuie doar să aflăm cine este Everina Supremă. Oh, vai! Ești neobișnuită, tăcută. Ți-a fost ușor să iei firul de aur? Da? De parcă am furat fire magice de la oameni foarte dragi toată viața. Au! Ar trebui să încercăm ceva simplu. Mătușă Bridget, n-ar putea să-mi ia nimeni puterile astea, nu-i așa? Dacă nu se știe cine ești, de aceea e important să nu-ți afle nimeni identitatea, mai ales Esmeralda. Dar și mai bine, dacă am face-o pe Esmeralda să creadă că ea este Everina Supremă, atunci n-ar mai căuta pe nimeni. Pot să fac să creadă că are puteri. Cum? Dacă am face-o să zboare, ar atinge simbolul zborului și s-ar înălța ca un balon. Să-ți transformi inamicul numărul 1 în Mary Poppins? Pentru magia asta trebuie să coși mult pe tapiserie, iar tu nu ești pregătită. Bun. Încearcă să-ți ieși un băț. Și ziceți că a deschis ușa ea singură. Da. O să găsim noi pentru dumneavoastră. Pentru o mică recompensă. Nu, băieți? Nu-mi pasă cât mă costă. Aduceți-mi buha înapoi. Începeți căutarea! Bun. Hai să spunem lucrurilor pe nume. Voi îmi veți da recompensa, iar eu nu voi spune nimic. Tu cine ești? Lacey.
Hei, Lady Chris! Cine-i puștul? Noul stăpân al conacului și prietenul meu cel mai bun. Hei, mai avem până acolo, ai uitat? Pași mici. Vorbește ciudat. Stai calm, străine, nu poate fi decât într-un loc. În mijlocul pădurii, cu celelalte păsări, care ies doar noaptea. Doar noaptea. De-abia aștept să-i văd fața Esmeraldei. Exact la timp. Ce cauți tu aici? Asta e sala de țesut, nu? Nu poți rămâne aici. Aștept pe cineva. Cam zice să fac mai multe brățări, dar am nevoie de inspirație. Știi despre ce vorbesc? Lasă-l acolo. Oh, wow! Asta e perfect! Chiar trebuie să pleci. Ah, e atât de lucios! Nu! Tara! Ce se întâmplă? Am impresia că zbori. Păi nu te mai uita la mine ca la un balon, adu-mă jos! Nu ești balon! Bella! Everina Supremă! Vai de mine! Păi, acum înțeleg totul. Eu știu să cos și am pomeții unei supreme în orice... Doamnelor, Everina Supremă ni s-a arătat astăzi. Și are nevoie de atenția noastră. Da, așa e. Așa că pleacă, străino. Asta e treaba cercului. Ce ai făcut? A mers, vine? E important să nu uităm că planul a mers. Doar că Esmeralda n-a crezut că e ea Everina Supremă, ci că e Bella. Nesăbuit-o! Doar aleasa poate țese. Dacă o vor pune să țeasă, tapiseria o va mânca de vie. Oh, nu-ți face griji. E foarte bună la țesut. Face niște... Nu, adică tapiseria chiar o va mânca de vie. Tu n-ai mai fost cu cortul până acum, nu? M-am deghizat într-o buhă băiat ca să o atrag. Aveai costumul ăsta pur și simplu în dulap? Creează viitorul, Supremo. Bine. Țețeța ziua de mâine, țețeța vorbe nespuse, ca ochiul care îndrumă acum și ca mâna care cade fiu.
Ce ne facem acum? Așteptăm. Suprema ne testează. Se va reîntoarce. Și atunci, cele care și-au păstrat cumpătul vor fi recompensate. Aromă! Vrei să o ademenești în cort? Da. De ce? Dar noi suntem în cort. Exact. Cred că am prins-o! Cred că am prins-o! Eu! Oh, ce picioare păroase ai! E o pufniță, nu o pasăre! Nu e o pasăre! E în colivie, e o făclie! În orașul meu, noi numim asta o legătură pe viață. Ce-am făcut? Ce-am făcut? Tu ești, nu-i așa? Cum? Tu ești Everina Supremă. Te-am văzut. Mâinile tale... Ce mai e Verină Supremă? Am doar puterea să înrăutățesc totul. Tatăl meu a început să mă pregătească pentru alegere de la 4 ani. N-am uitat niciodată povestea lui Cotton Lively. Era o Everină în devenire și care urma să fie cea aleasă, dar a făcut varicel înainte de ceremonie, n-a putut să iasă din casă și a fost aleasă altă fată. Sorșa, sora mea vitregă a fost mâncată. Nu am chef de niciun fel de povești. Cotton a scăpat, Tara, și a jurat să se răzbune pe Everine, dar n-a reușit, deși a intrat în sala tapiseriei și a încercat să țeasă, însă a fost înghițită de tapiserie. Părinții le spuneau copiilor: fă cum spunem noi, altfel te va lua Cotton Lively. Se spune că doar o Everină Supremă poate salva pe cineva din tapiserie. Țesând simbolul ăsta care va deschide o gaură. Doar că n-a existat nicio Supremă. Până acum. Pot să repar asta. E timpul. Nu uita, un fir greșit și tot ce ne drag nou ar putea fi înghițit de tapiserie. Trebuie să mai lucrez la încurajări. Concentrează-te, fii cu gândul aici. Încerc. Și dacă cos greșit un fir? Tara, nu te-aș pregăti dacă n-aș crede că poți face asta. Am cusut greșit? Ce s-a întâmplat? Te-am salvat! Nu sunt eu, nu-i așa? Tu ai puteri. Nu spune nimănui, te rog. Esmeralda ar încerca să-mi ia puterea dacă... Supremo? Nu, nu sunt eu. Eu sunt Suprema. Vedeți, Everine?
ne-a testat. Acum plecați. Călătoria asta m-a obosit. Vreau să fiu singură. Poți să mă faci iar să zbor? Doar dacă vrei să ajungi ca și Cotton Lively din nou. Cine e Cotton Lively? E cea care o să vină să te ia dacă nu faci ce ți se spune. Blestem pe Everine! În episodul următor, Everina Supremă a venit la noi! Cotton Lively a ieșit din nou din tapiserie. Trebuie să ajungem la ea înainte să infesteze întregul sat. Arunc blestem, acum și în vecie. Au dublat actorii Anca Iliese, Raul Stănulescu, Dana Marineci, Nicolae Adetu, Irina Velcescu, Gabi Costin, Cătălina Chirțan, Mioara Corechian, Adina Lucaciu, Radu Chirțan, Silvian Vâlcu, Anca Sigartău, Damian Oancea, Cristi Neacșu, regia de dublaj Adina Lucaciu, inginer de sunet Florin Dinu, dublaj realizat în studiourile Ager Film.